Bună, dragii mei urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să distribuiți videoclipul nostru și să activați notificările pentru a fi primii care află despre videoclipuri noi. A fost foarte apreciată melodia Pare Pare de Halil Brahim Ceyhan, ale cărei cuvinte și muzică i-au aparținut. Frumosul actor și-a mulțumit dăruind această melodie lui Serdar Ortac, căruia a preferat să-i cânte mai întâi melodia. Celebrul cântăreț Serdar Ortac, care în ultimele zile a fost zguduit de durerea fratelui său, și-a prezentat noua piesă Pare Pare în transmisiunea sa în direct de pe contul său de socializare. Halil Brahim Ceyhan a spus că i-a dat acest cântec, care este foarte prețios pentru el, lui Serdar Ortac cu dragoste. Ea chiar a spus că și-a dorit ca frumoasa cântăreață să iasă cu o melodie care să se potrivească perfect cu starea ei de spirit. Comentariile lui Halil Brahim Ceyhan către Serdar Ortac au atras atenția. Serdar este o persoană foarte valoroasă. Nu este niciodată o persoană născută la întâmplare. Este un adevărat muzician. Dar este suficient să ai pe cineva care să-l înțeleagă. Când vei umple acel gol din viața ta, totul va fi bine. Când frumosul actor a fost întrebat pentru cine a scris versurile acestui cântec, acel caiet este acum închis. Totul va rămâne doar în cuvintele muzicii. Există, nu e nevoie să spun mai mult, a spus el. Credem că Halil Brahim Ceyhan a intrat într-o lume complet diferită de aceste cuvinte și vrea să uite trecutul. Halil Brahim Ceyhan a intrat într-o nouă perioadă în care poate experimenta evoluții pozitive în termeni de afaceri și dragoste. Ne poți împărtăși opiniile tale valoroase în secțiunea de comentarii. Nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a vedea mai multe videoclipuri. Ne vedem în alte videoclipuri. Aveți grijă de voi! La revedere!